Preasfințitul Părinte Siluan, episcopul ortodox român din Ungaria, i-a vizitat astăzi pe credincioșii parohiei Kitihaz. Ierarhul a oficiat Sfânta Liturghie, la care au participat credincioși din cuprinsul parohiei, dar și din România. Înainte de Sfânta Liturghie, Preasfinția s-a sfințit o cruce de binecuvântare dăruită Bisericii de Mariana Negrău, președintele autoguvernării românești locale din Cioned Palota. Dăm slavă Bunului Dumnezeu pentru această zi binecuvântată, pentru că din nou în mijlocul nostru a creștinilor din Kitihaz a poposit Preasfințitul Părinte Episcop Siluan, chiriarhul nostru. Părintele nostru, care mereu, cu vreme și fără vreme, se roagă pentru mântuirea sufletelor tuturor credincioșilor români de pe aceste meleaguri. Și în mod special vrem să mulțumim Preasfinției sale pentru această zi binecuvântată, fiindcă din nou a venit în mijlocul nostru să se roage pentru noi. Pentru noi și pentru a noastră mântuire. Dăm slavă Bunului Dumnezeu și am adus mulțumire pentru aceste învățăminte atât de frumoase care ne îndeamnă, chiar dacă nu întotdeauna este atât de ușor, că trebuie să învățăm, să înțelegem că toți suntem în această lume, veniți de la Bunul Dumnezeu și Tatăl nostru, Cel Ceresc, față de care avem și multe recunoștințe, dar de multe ori și multe datorii și față de care greșim și trebuie să învățăm și din pericopa evanghelică acestei duminici, că trebuie să fim iertători și recunoscători și îngăduitori cu aproapele nostru, iertând greșelile, pentru că așa place Bunului Dumnezeu și astfel, în pace și bună înțelegere, putem constitui mai cum se cuvine biserica sa aici pe pământ și să trăim cu toții mai liniștiți și în pace și bună înțelegere unii cu ceilalți și, bineînțeles, iată și gândul la cei care au părăsit zările acestei lumi și care se află deja în împărăția celor, pe care îl rugăm pe Bunul Dumnezeu să îi așeze acolo și să înmulțească roadele muncii și viețuirii lor atât cât a fost aici pe pământ. La final, ierarhul a săvârșit un parastas la împlinirea a 6 ani de la trecerea la cele veșnice a soției părintelui paroh, Elena Olteanu, fost cadru didactic al Liceului Românesc Nicolae Bălcescu din Ghiula.